Victor Frimu pictează de la vârsta de 5 ani, fiind motivat de părinți să ia pensula în mână și a început studiile în pictură la școala din satul Ciutești, după care a urmat studiile la Colegiul de Arte Plastice Alexandru Plămădeală, iar ulterior la Academie de Muzică, Teatru și Arte Plastice. Am avut norocul să am niște profesori foarte buni, ca niște părinți, pot să le spun, au contribuit foarte mult la formarea mea profesională. Datorită mentorului său de la facultate, pictorul Iurie Matei, tânărul a ajuns să facă scenografie la Teatrul Național de Operă și Balet. Alături de colegii săi, Victor pictează obiecte tridimensionale, peisaje și elemente de arhitectură. Procesul de creație e gândit de domnul Iurie Matei, prim scenograf, și după ce apare ideea, avem o discuție toți și punem în practică. Utilizăm tehnica acril pe pânză. Pânzele pictate de Victor au dimensiuni mari. Din acest motiv, procesul de muncă poate dura și până la o săptămână. Cele mai impresionante dimensiuni sunt de 20 de metri pe 10, adică 200 de metri pătrați. De obicei, astea sunt fundalurile care stau în spatele actorilor. În timp, ar lua o zi sau două sau o săptămână. Artistul este pasionat de simbolistică și filosofie, fapt ce ne demonstrează tablourile suprarealiste din atelierul său. Imaginația lui Victor a dat naștere unor adevărate capodopere, care conțin mesaje și simboluri ascunse. Viața, timpul și istoria sunt doar câteva subiecte pe care le putem întâlni în picturile tânărului. Nuca simbolizează creierul uman, are această formă. Îmi place ca element cum arată, îmi place ca simbol, și l-am mai folosit în câteva tablouri. E un tablou care cuprinde 100 de personalități marcante din istorie, cultură, sport, poezie, muzică, din istoria și cultura României. E un tablou filozofic. Elementul principal e bunica mea și timpul. Materialele folosite de pictor sunt costisitoare. Victor ne-a spus că își acoperă cheltuielile cu ajutorul veniturilor obținute din lucrările pe care le face la comandă. Prețurile pentru un tablou variază în funcție de dimensiune și subiect. Costă toate materialele pentru un artist, costă mult. Putem vorbi și de 200 de euro și de 800 și de 1500. La moment, pictorul lucrează la un proiect organizat de Centrul Cultural Mihai Eminescu de la București, în colaborare cu Mitropolia României.